Forma ceramică a vaselor WC, la fel ca la acest model de Smile Square rim-free, urmează designul sofisticat al lavoarelor. Pentru curățenie și igienă mai bună, acesta are un contur extern complet închis. Geberit oferă capace pentru vasul WC cu un design închis, fie cu forma sandwich sau suprapus. Un mecanism soft close cu închidere lentă este de asemenea disponibil. Pentru a asigura o igienă perfectă, capacele de WC pot fi îndepărtate foarte ușor pentru a fi curățate, mulțumită funcției Quick Release. Geberit Smile oferă funcționalitate maximă, cu un design modern și discret și o gamă largă de produse.